Muzeul Astra dispune de un centru de conservare-restaurare, Centrul Astra pentru Patrimoniu. Este unul dintre marile noastre proiecte implementate cu fonduri de la Mecanismul Financiar al Spațiului Economic European. A început la finalul anului trecut, printr-o finanțare acordată de Timbrul Monumentelor Istorice, programul de restaurare pentru muzee în aer liber. Acum ne aflăm în zona Etno-Technopark, îi spunem noi. Este o zonă dedicată activităților pentru copii, programelor și evenimentelor educaționale. Și ce vedeți în spatele meu este o șură pe care noi am refuncționalizat-o în acest spațiu. Ca o completare, a fost ultimul element care a fost adus aici în zonă, ca să închidă cumva construcțiile din această locație. Avem cea mai complexă colecție de mori de vânt din toată Europa, de la noi în muzeu. Toate sunt luate din zona Deltei Dunării și în același timp gospodăria de la Mahmudia și multe alte informații relevante. Și am spus, ok, trebuie să dăm ceva înapoi comunității din Delta Dunării, pentru că așa e normal. Și am început din 2015 o campanie destul de agresivă, ca să spun așa, mergem și de 5 ori pe an în Delta, tocmai să inventariem tot ceea ce mai există ca resurse când vine vorba de punerea în valoare a patrimoniului din zonă și în același timp să câștigăm comunități de partea noastră în demersul nostru. Nu avem doar o abordare cantitativă. Nu ne interesează faptul că am păstrat o casă veche, un grajd, o fântână, poartă și așa mai departe, ci aceste obiecte sunt de fapt rodul muncii, rodul imaginației, câteodată rodul fricii trăite de oamenii din comunitate. Ele au fiecare închisă în interior o poveste, cel puțin, dacă nu mai multe. Este povestea celor care le-au realizat, a celor care au lucrat cu ele, a celor care s-au bucurat sau care au fost triști folosind obiectele respective sau trăind în casele acelea. Și asta încercăm de fapt să-i facem pe oameni să vadă printr-un program numit Memoria Secretă a Obiectelor, să îi ajutăm să vadă dincolo de aparențe, dincolo de elementele cantitative, dincolo de secvențe din acestea vizuale statice, să-i punem pe oameni să-și folosească propria memorie, propria experiență și spiritul critic. Dacă nu reușesc să se informeze, să vină cu propria imaginație și să o pună la dispoziția acestei expuneri, pentru că în felul acesta mintea lor și experiența lor interacționează inevitabil cu mintea și cu experiența celor care au creat obiectele respective. Construcțiile vernaculare sunt acele clădiri care au fost realizate de oameni fără a avea un proiect arhitectural. Deci nu au fost gândite tehnic la planșetă, ci au fost construite în baza cunoștințelor ancestrale pe care le are o comunitate. Șura este din Cacova și dacă ea a deservit atunci când era in situ pentru depozitarea fânului, parcarea căruței, creșterea animalelor, porci, vaci și ce mai aveau oamenii în gospodărie și depozitarea lemnului pentru iarnă, astăzi ea servește programelor educaționale pentru copii și mai exact jocului cu patrimoniu, astfel încât să putem aduce mai aproape copiii de această zonă, să înțeleagă ce presupune sau ce înseamnă în primul rând patrimoniu, câtă grijă trebuie să avem de el ca să-l putem păstra și să îi înțelegem valoarea. Ați văzut în muzeu complexul de industrii țărănești de la Polovragi. Este un complex unic în peisajul muzeilor în aer liber din Europa. Nu mai este nicăieri un asemenea complex, unde avem joagărul acționat de roata de puterea apei, joagărul avem o moară și 2 pive, plus tocila. Deci e un singur monument complex care era cumva o mică fabrică, ca să spun, o mică industrie în comunitatea din Polovragi, cunoscută de altfel pentru șindrilărit și pentru lucrările în lemn, mai ales în lemn de stejar.
Ei, la acest complex, anul acesta vom avea diverse activități, chiar vreau să aduc componenta digitală, pentru că e fain să vezi, să aduci gaming într-un muzeu în aer liber, știi, să vezi cum funcționează joagărul respectiv, să-ți dai seama cumva și de randament, dar să-ți dai seama de ce. Modul în care țăranul, adică românii din mediul rural sau locuitorii mediului rural, că nu erau doar români, utilizau cu atâta eficiență resursele naturale. Am transformat unul dintre grajduri într-o bucătărioară, celălalt într-o sală de expoziții și șoprul l-am transformat în sală educațională. Respectiv, pe timpul iernii, clasele de copii pot veni la noi, îi găzduim în această șură, unde avem încălzire, pentru că ea este izolată pe interior, toate spațiile interioare sunt izolate și încălzite. Și, bineînțeles, atmosfera este cu totul alta decât o sală de clasă sau un alt spațiu interior dintr-o construcție nouă. Deja vorbim de o sustenabilitate până la urmă și mai ales asigurăm o durabilitate a patrimoniului etnografic pentru următorii 15 ani cel puțin. Mai mult nu. E un ciclu, cam la 10 ani, 15 ani trebuie să intervii la fiecare monument. Că schimbi învelitoarea, că faci o intervenție pe perete, pe structură sau pe șarpanta acoperișului, dar trebuie făcute aceste intervenții. E cumva o obligativitate. În muzeele în aer liber, absolut toate obiectele care vin din afară intră mai întâi într-o zonă de izolare, ca să spun așa, astfel încât să putem identifica toate potențialele riscuri pentru patrimoniu. Trebuie să vedem dacă sunt atacuri active de insecte, de exemplu, sau atacuri fungice sau ciuperci. Sunt tot felul de zone din acestea în care ai un risc și, în mod evident, nu-ți dorești ca riscul respectiv să se materializeze și să se extindă. În muzeu avem o provocare mare cu umiditatea, pentru că noi simțim schimbările climatice, chiar le simțim. O învelitoare din paie, dacă în trecut se degrada undeva la 10 ani, în momentul de față, la 5 ani de zile, trebuie să o înlocuim. Avem și alte provocări, numai umiditate, avem construcții mari, monumentale, cum sunt cele 3 gospodării Săsești, care au fost restaurate în urmă cu vreo 10 ani, dar a trebuit să intervenim, să facem curțile, să le pavăm cu piatră, adică să respectăm cumva peisajul din situ, că asta vrem să recuperăm în muzeu, dar să și prezentăm ca un mod de viață până la urmă pentru cei care doresc să-și facă o casă de vacanță în mediul rural sau care au o casă veche și vor să o reabiliteze. Dacă la o casă să se iască cu pereți din cărămidă făcută în secolul XVIII vechi cu materiale moderne, riscul este foarte mare ca acei bacili din aerul care e în interior să-ți creeze probleme pe termen lung. Avem grajdurile construite prin 2 tehnici diferite. Unul dintre grajduri este realizat din bârnă rotundă, care a fost doar decojit și finisat pe alocuri pentru a realiza un perete cât de cât drept. Celălalt grajd este realizat din lemn de fag despicat. Tehnica asta de prelucrare a lemnului prin despicare și fasionare manuală cu barda conferă grinzii o rezistență foarte mare la intemperii, pentru că se despică pe fibră, nu se întrerupe structura de rezistență a pomului și se lucrează mult cu materialul, nu împotriva lui, cum s-ar întâmpla astăzi când încerci să scoți dintr-un trunchi de copac cu o drujbă sau la gater un element drept, tu de fapt ajungi să tai exact structura de rezistență naturală a copacului și să-l faci mai vulnerabil intemperiilor sau dăunătorilor. Evident, sunt spații în care tratăm prin intermediul frigului. Efectiv, depozităm o perioadă de câteva săptămâni până la câteva luni la temperaturi sub 0 grade, astfel încât să dispară riscurile, și multiple alte tratamente. S-au făcut decojirile, s-au făcut procedurile de executare a cheutorilor, de debitare, curățiri, desprăfuiri, intervenții de toaletare și, treptat, intervenții tot mai specializate. Cu uneltele tradiționale. Un alt element care este extraordinar de important în firescul lucrărilor de construcții tradiționale sau în restaurarea construcțiilor vernaculare. Dacă sunt zone afectate pe suportul de lemn, de metal, de piatră, depinde ce tipuri de obiecte sau monumente am transferat,
În mod clar, trebuie să încerce să vină cu completări acolo unde se poate și unde trebuie, fără să falsifice identitatea obiectului sau a monumentului. Pentru asta avem nevoie să măsurăm și să facem planul acestor construcții care au fost ridicate din simpla minte a constructorilor din alte vremuri. Bârnele de lemn, structura de lemn, în proporție de 70% sunt elemente originale ale șurii și am venit cu completări și cu elemente noi și cu materiale noi compatibile cu cele vechi pentru modificările care au fost nevoie, respectiv pentru înălțimea necesară în interior, și am lărgit puțin șoprul ca să-l putem aduce la capacitatea de care aveam nevoie. Iar atunci când le aducem din teren, din sate, aceste construcții au propriile lor degradări pe care trebuie să le rezolvăm cât mai corect din punct de vedere tehnic. De aceea sunt unele dintre monumentele noastre unde o să vedeți că nu se intervine 100%. Sunt lăsate intenționat degradări, de exemplu în zona de pictură, pentru că păstrezi astfel istoria obiectului, istoria monumentului, a picturii, a icoanei sau depinde ce obiect este. Are farmecul ei, în interior sunt păstrate zidurile despărțitoare cu bârnele originale, pe care sunt bătute plăcuțele, nu știu dacă pe partea aceasta se vede, acolo poate. Plăcuțele acelea de metal sunt lăsate intenționat, ele marchează ordinea în care trebuie reconstruite atunci când construcția se ridică în picioare. Întotdeauna încercăm, în primul rând, să folosim tehnicile arhaice și substanțele arhaice în situațiile în care le și avem. De aceea, toate activitățile noastre sunt corelate, sunt armonizate. În momentul în care se face restaurarea și reconstrucția unei asemenea clădiri aici, la fel se lucrează într-un parteneriat dintre muzeograful care a făcut documentarea, între meșteri locali și restauratorii noștri proprii. Avem colegi profesioniști care pot descifra limbajul de nespecialitate al nostru, dar ne cunoaștem de mult timp și echipa muzeului este unită, nu au fost probleme de comunicare sau de alt gen. Dimpotrivă, ei au știut foarte bine ce au de făcut, noi am fost atente doar să avem elementele pe care ne interesau pe noi să fie așezate așa cum trebuie, respectiv confortul. Multe dintre aceste rezultate, de fapt, stau în felul în care știi să pui în operă materialul atunci când respecti ritmurile naturii. Avem angajați biologi, chimiști, oameni care mai întâi fac analize așa cum se întâmplă în zona medicală, ca să facem o paralelă care chiar le place colegilor noștri din area asta. Și în momentul în care ai stabilit diagnosticul corect, știi și cu ce să intervii, cu ce să tratezi, astfel încât problemele să dispară. Avem conservatorii specializați pe pictură, avem conservatori specializați pe ceramică, pe lemn și așa mai departe. Dar încercăm să implicăm și comunitatea, pentru că deși legea este strictă când vine vorba de obiectul de patrimoniu, sunt anumite intervenții care le poți face inclusiv cu voluntarii, printr-un program de voluntariat sau mai ales pentru cei care vor să înțeleagă și să intre în tainele acestor meșteșuguri, anumite lucruri le putem face. Specialiștii care merg, de exemplu, pe teren, identifică ce tehnici, ce instrumente de lucru se folosesc în continuare și în ce măsură mai există tehnici și instrumente și materiale arhaice în comunități. În momentul în care ai identificat astfel de resurse, identifici și persoanele care pot să le aplice. Pentru că la multe dintre activitățile noastre, în mod clar, lucrăm direct cu comunitatea, care este de fapt cea mai autentică, cea mai potrivită pentru intervenții. Dar odată ce patrimoniul este asumat altfel de comunitate, viitorul e mult mai bun și mult mai sigur, ca să spun așa. Avem foarte multe de învățat unii de la ceilalți. Au fost nenumărate schimburi de experiență, ateliere pe care le-am realizat împreună, activități la care am lucrat cot la cot și
am constatat și unii și alții că este extrem de benefică această legătură. Noi avem o arhitectură a stejarului unică în toată Europa. Noi avem o arhitectură a stejarului într-un fel în Mehedinți, în alt fel în Dolj, în alt fel în Olt, în alt fel în Vâlcea, în alt fel în Sibiu sau în Maramureș. Cum era utilizat acest stejar până la urmă? Deci asigura totuși acest confort termic, dar și trăinicia construcției. Asta trebuie să ne dea de gândit. Când era tăiat? De ce o moara de la Pălovraj, de exemplu, are o vechime de aproape 180 de ani și dacă vă uitați la lemn arată mult mai bine decât unul nou? Fără să intrăm în zona asta artistică, că ne place patina lemnului. Nu, să ne uităm concret cum arată lemnul la moara respectivă, cât de bine stă el păsărit, cum să spune, bârnă pe bârnă și nu prezintă niciun fel de degradare, pentru că era tăiat în perioada în care trebuie, lucrat în tehnica care trebuie și pus în operă. Pomul care devine grindă sau căprior nu poate fi recoltat, tăiat din pădure oricând. Dacă facem acest lucru când arborele se află în plină vegetație, va rezulta un element constructiv care este mult mai ușor supus factorilor dăunători și va suferi degradări într-un timp foarte, foarte scurt, pentru că el este plin de sevă. Odată ce ajunge într-un mediu mai uscat, crapă ușor și devine foarte vulnerabil pentru biodăunători. Așa că pentru acest șantier, lemnul a fost recoltat corect atunci când arborele a ieșit din vegetație, în perioada de început de toamnă, sfârșit de toamnă, de fapt iarnă. Atunci este cea mai bună perioadă pentru tăierea lemnului din pădure, dacă vrei să-l folosești pentru construcții. Și a fost integrat în lucrările clasice imediat. Aceeași poveste și în ziua de astăzi. Da? Dacă vrem să facem o construcție din lemn, hai să nu mai avem atâtea exploatări în perioada de vară, când consum enorm de multă energie să uști lemnul respectiv ca să poți să-l pui în construcție. Păi dacă îl pui în operă, în construcție și nu este suficient de uscat, apar tot timpul tot felul de probleme. Toată lumea vorbește de sustenabilitate, green transition, dar prea puțini o traduc și o aplică în comunități. Adică, poate că noi înțelegem ce înseamnă sustenabilitatea și green transition, dar gândiți-vă că 80% din populația României nu înțelege chestia asta, deși eu o trăiesc. Vin foarte mulți și ne întreabă, de exemplu, cum să-și facă un gard din uiele împletit. Da? Și le spunem, ok, un meșter din Maramureș îl face în tehnica sticului, dar e foarte scump. În schimb, să-ți poți tu transforma întreținerea gospodăriei într-un hobby. Și le arătăm cea mai simplă variantă. De asta am făcut gardurile astea aici în grădinile din muzeu. Da? Ca să vad, oricine poate să facă asta. Ce e important să știe când taie nuiaua de alun. Ei, de ce trebuie să taie nuiaua de alun? De ce să tăiau nuielile de alun în trecut și erau folosite pentru cercuiala casei și la gardurilor? Pentru că alunul îți făcea alune. Ca să-ți facă alune, el un pom fructifer. Și toate nuielile tinere, care erau cam ca degetul meu de groase, da? Erau tăiate tocmai ca să nu consume aiurea resursele solului și să facă fructele. Cum cureți un măr? De ce cureți un măr? Ca să-ți facă mere, că dacă nu crește numai creanga și la revedere. Avem din ce în ce mai multe dificultăți legate de materia primă. În momentul de față, deși avem lanuri întregi de grâu, secară, toate tipurile de cereale, avem niște culturi care sunt puternic modificate pentru a fi mult mai productive pe partea de grâne. Paiele tradiționale de care noi avem nevoie vin de la niște soiuri mai vechi, mai puțin productive din perspectiva grânelor și care aveau o altă rezistență, un alt conținut al tulpinii efective a plantei, cu un conținut de ceară foarte, foarte ridicat, care rezista foarte mult în timp atunci când era partea învelitorii unei case. Unde sunt paiele de altă dată asta, așa că nu mai găsim materialele, materia primă necesară acestui proces de restaurare, ajungem în unele cazuri să le înlocuim mai devreme de 10 ani. Deci timpul este cel puțin înjumătățit, dacă nu la o treime din intervalul normal de schimbare a unei asemenea acoperiș. Plus că, spre exemplu, nimeni nu mai cultivă aceste paie. Noi avem o relație bună cu câțiva fermieri, să le spunem în termeni, din zona munților Apuseni, care cultivă pe platourile înalte acest tip de secară, de alac, de grâu,
tocmai pentru că noi comandăm. Deci prin aceste intervenții de restaurare, de fapt, noi contribuim și la menținerea unor practici agricole, la menținerea unui peisaj cultural în spațiul rural din România. Și atunci când mergeți în Apuseni, în special în Comuna Lăzești, o să-l vedeți pe culmea dealurilor din zona respectivă, holdele de secară, care încă există datorită nouă Muzeului Astra, pentru că investim și în înțelegerea și în păstrarea unui peisaj cultural, zona fiind destul de accesată în ultima vreme chiar de turiști. În foarte multe situații am încercat să prezentăm cumva evolutiv situația din comunități. Adică să surprindem cel puțin două epoci istorice. Dacă ai o casă care s-a construit acum 150-200 de ani în zona de origine și ai transferat-o aici, ea a trecut deja prin foarte multe perioade istorice și noi încercăm să prezentăm această evoluție, ceea ce este de fapt foarte greu, pentru că mulți dintre vizitatorii noștri au impresia că o casă este înghețată în timp cumva, că ai identificat-o la un moment dat și că ea îți prezintă un singur an sau un singur moment, acela în care a fost construită sau acela în care ai identificat-o tu sau ai transferat-o în muzeu. De fapt, casele au o istorie foarte lungă și povestea lor se leagă evident de evoluția istoriei naționale, regionale, locale, de mentalități, de legende, de capacitatea comunităților de a se adapta. Sunt zone care s-au dezvoltat foarte mult, sunt zone care dimpotrivă au suferit de sărăcie, de șantiere industriale care au distrus comunități în ansamblu. Avem aici mai sus două case, de exemplu, din județul Gorj, într-un sat care a fost ras pentru a face loc unei cariere de cărbune. Sunt situații foarte diverse și așa este și cazul acelei gospodării în care am adus două case care, de fapt, împreună transmit povești care durează de aproximativ 2 secole. Avem în spatele nostru un urzoi, de exemplu. Pe urzoi se puneau primele fire înainte de a le transfera pe războiul de țesut. De la ideea aceasta a urzirii s-a mers mai departe și în zona narrativă, în zona de poveste, pentru că de la un fir principal pleacă istorii nenumărate, se ramifică, se duc mai departe, unele pierd, altele se continuă, altele se transformă și așa mai departe. Casa din Săpânța, de fapt, are o mulțime de mici povești, pentru că Săpânța este una dintre cele mai complexe și mai fascinante comunități din România. Este o zonă în care au trăit etnii diferite. Au fost, evident, majoritar românii, dar au fost și o consistentă comunitate de evrei. Dar este o comunitate care mult timp a și încercat să rămână oarecum închisă. Pentru că, așa cum descopeream în bazmele tradiționale, o împărăție de fapt era un sat. De aceea și o gospodărie este un microcosmos, un microunivers pe care îl poți înțelege și într-un ansamblu de locuire, în contextul muzeal sau în contextul unui sat, dar și individual, dacă intri în detalii, de fapt îți dai seama că ai de învățat și că ai de descoperit lucruri pentru care nu ți ajunge o singură viață. România are o șansă fabuloasă să se promoveze bine. România nu are turism cultural, punct. În momentul de față nu vorbim de turism cultural și m-aș bucura să rămână ceea ce spun pe cameră, pentru că am proprietatea cuvintelor. Deci turismul cultural în România e la pământ. Produsele culturale nu există, există insular unde și unde. Eu sper ca prin proiectul cu Ruta Caselor Tradiționale să începem încet să dezvoltăm ceea ce înseamnă un turism cultural de calitate, pentru că vorbim despre aceste resurse din mediul rural. Să privească cu atenție că într-o expoziție nimic nu este întâmplător și în fiecare element este un mesaj. Așa cum plăcuțele acelea de metal, pentru cine le observă, ridică un semn de întrebare, să întrebe și să nu fie sfioși, să caute și să descopere răspunsuri la întrebările pe care le au. În momentul în care oamenii cu care lucrezi sau cu care interacționezi cred în ceea ce faci, pun suflet și munca aceasta a lor are cu totul alte semnificații, dă cu totul alte roade.